Părinte Dan, Părinte Ștefan, Părinte Rafael, dragii mei, e o bucurie că acum pe când învățăm și noi să mergem la școală, împlinim 6 ani de activitate. Dacă anul trecut, când am împlinit 5 ani de activitate, din partea prefericitului am primit crucea care o port la gât și ni s-a spus că avem un duh de oameni cum să cade, aici în parohie, m-am gândit pe cine să aduc la împlinirea a 6 ani. Și cea mai bună idee e pe cel care este un fel de tată acum săcădeniei în România, Părintele Damaschin. De ce spun? Pentru că acum m-am emoționat și eu și sunt o fire emotivă, am o inimă mare. De ani de zile cunosc, la fel cum cunoașteți, cred că toți de aici, ce lucrare face Părintele acolo la Iași și cum am ajuns noi în contact cu Părintele. După 2018, la un moment dat, am făcut o colectă și am trimis o sumă de bani Părintelui, fără să-l anunț, fără să-i spun nimic, fără să ne cunoaștem, dar am zis că e nevoie pentru ceea ce face. Și în ziua în care au intrat banii în cont, adică a doua zi după ce îi trimisem, Părintele m-a sunat. Eu intram în spitalul universitar la o pacientă bolnavă, în Uniclinic. M-a sunat, am văzut număr de România, n-am putut răspunde, eram deja în spital, după care am sunat înapoi și mi-a spus că e Părintele. Și lucrul... mă descurc. Lucrul acesta m-a bucurat, m-a emoționat și m-a bucurat. Atunci când facem bine, nu așteptăm nimic, că de asta facem binele și vrem să facem binele fără să primim ceva înapoi. Ca să cu bine mai devreme atunci, chiar era mai liber, că dacă făceați treaba asta mai spre Crăciun, nu mai sunam. Când ai dedus 10.000 de pachete la atâția copii, nu mai ai timp să mai sun. Și cred că sunt convins că sunt oameni care ar fi așteptat aici în sală de multe ori un telefon, dar când ești copleșit de tiruri de haine care trebuie duse, mașini stricate, oameni rămași în zăpezi, efectiv nu mai ai decât, Doamne, fă ce știi, eu nu mai pot. M-am depășit. Tu mai pus acel lucru care ai făcut, știi, mai departe. Părinte, acel telefon, acum știu că e o muncă titanică ceea ce face și îmi dau seama și toți ne dăm seama că să îmbraci peste 10.000 de copii de mai multe ori pe an, să te mai duci cu ei și la mare, să mai ai grijă și de atâtea mame, să mai botești atâți copii, e o muncă titanică. Dar poate, dacă nu era acel telefon, relația noastră n-ar fi continuat în forma susținută. Și în această formă susținută în care noi am reușit să venim în întâmpinarea dumneavoastră, nu a dumneavoastră, că nu faceți pentru dumneavoastră, ci în ajutorul celor pentru care faceți de atâția ani de zile, nu ține de mine, ci ține de comunitate. Și am făcut o mărturisire publică acum 2 săptămâni și voi trebuie să mă ascultați și pentru voi vorbesc. Am făcut o mărturisire publică acum 2 săptămâni, cum la începutul preoției mele m-am dus într-o parohie cea mai săracă din Protopopiat, unde nu vrea nimeni să meargă, era vacantă de foarte mult timp. Și în Altul Andrei mi-a zis, vreau să te trimit preot acolo, te duci? Mă duc. Fără să văd parohia, fără să văd casa parohială, biserica, oamenii, m-am dus, m-a hirotonit înainte să știu unde mă duc, am făcut practica și când am terminat practica, înainte de Paști, în Vinerea lui Lazar, m-am dus în parohie. Și am văzut și oamenii și parohia și condițiile erau grele, am căutat oameni buni să mă ajute să repar, să renovez, pentru că în comunitățile mici, cu oameni săraci, nu prea are cine să te ajute. Și nu vine nimeni să-ți dea o mână de ajutor. Printre oamenii buni care Dumnezeu mi-a scos în cale, a fost Părintele Stareț de la Frăsine Ioil, care l-am întâlnit și mi s-a părut un sfânt din Pateric, un sfânt din Pateric pentru bunătatea de care a dat dovadă. Ajuta Părintele Ioil pe toți preoții care se duceau și cereau ajutor.
Și de câte ori m-am dus, eram mulți acolo. Nu știu dacă era tot timpul așa, sau am avut eu șansa să-i întâlnesc pe ceilalți. Și fiecăruia îi dădea o sumă fixă, destul de mare. Reprezentau poate vreo 10 salarii de ale mele pe atunci. Și m-am gândit, cum face omul ăsta atâta bine? De unde are omul ăsta atâția bani să dea tuturor celor care îi cer? Și când mi-a pus banii în mână, s-a uitat în ochii mei și a zis, uite, îți spun să știi de unde am banii. N-am înțeles atunci, sau am înțeles, dar nu destul de bine, de unde avea părintele banii. Ei, au trecut ani, eu din cea mai săracă și umilă parohie din Protopopiat am ajuns în orașul ăsta mare cu zgârie nori. Oamenii s-au schimbat, cei puțini și săraci au devenit cei mulți și nu chiar atât de săraci, ci cu dare de mână. Și să văd ceea ce trăia părintele Ioil, care mi-a spus că mulți oameni de bine îl cunosc și îi încredințează bani ca să facă bine. Ei, Sfinția voastră sunteți unul din acești oameni și eu sunt unul mai mic. Oamenii ne dau bani ca să facem altora bine. Și de ce ne dau nouă? De ce nu dau altora? Pentru că Dumnezeu ne-a chemat la această misiune și înainte să fim aici unde suntem, din cea mai săracă parohie și amărâtă din Protopopiatul de unde vin, să ajung în Frankfurt, a fost o cale lungă în care Dumnezeu m-a pregătit. M-a pregătit pentru ceea ce am reușit să fac și reușesc să fac aici în parohie. Și la fel și cu Sfinția voastră. Dumnezeu v-a pregătit în atâția ani de zile și cu această neputință a bolii proprii, Dumnezeu v-a pregătit pentru această mare și minunată lucrare de care dăm slavă lui Dumnezeu și ne minunăm, dar vă și felicităm. Pentru că îmi dau seama cât de mare efort este pentru părintele, pentru familia părintelui, pentru doamna preoteasă care este aici și pe care o salutăm în numele întregii comunități, pentru copiii care la un moment dat întrebați fiind, au spus că trebuie să-și facă programare ca să vorbească cu tata, într-un moment în care nu era tocmai potrivit de făcut această afirmație, dar așa e. Deci cu multe sacrificii, cu multă durere, cu multă jertfă, se pot face lucrările minunate. Și Părintele a venit în comunitatea noastră de oameni cum se cade, ca fiind Tatăl nostru, omul cel mai cum se cade din țară, așa cred, și nici eu nu laud, să știți că nu-mi plac laudele, nici mie și nici altora, nu laud pe nimeni. Spun doar o realitate pe care o văd înainte să vă întâlnesc, față către față, înainte să vă cunosc, ceea ce am văzut și ceea ce am apreciat și ceea ce oamenii au apreciat. Eu când fac strigare pentru o colectă, habar nu am dacă la colecta respectivă o să fie 100 de euro, 200, 1000 sau 10.000 de euro. Nu pot să știu niciodată când facem o colectă cât va fi colecta. Și când am făcut pentru Părintele, întotdeauna oamenii noștri au fost foarte darnici. Asta arată că și ei au văzut ceea ce faceți și au dorit să vină în sprijinul Sfinției voastre. Am făcut socoteala de care o să vă spun mâine, la liturghie, cât bine am făcut noi în cifre și m-am minunat. Credeam că am făcut mai puțin bine, dar am făcut mai mult bine decât am crezut. Am făcut bine în cei 6 ani de activitate pentru oameni, dar am făcut așa cum comunitatea a simțit. Și acum 2 săptămâni am zis că eu sunt doar un martor ca la spovedanie, care stau înaintea lui Hristos. Să dau mărturie înaintea lui Hristos de ceea ce îmi veți spune. Așa spune rugăciunea de la Taina Sfinte Spovedanii. La fel sunt și atunci când facem bine, eu sunt doar un martor. Eu îmi fac datoria cu multă conștiinciozitate și cu multă seriozitate și bunii noștri credincioși sar repede în ajutor și pun mână de la mână și se fac lucruri minunate. Noi suntem
Gândindu-ne la amploarea proiectelor pe care le desfășurați acolo, mai ales în anul acesta, am încercat să fac un calcul fără să vă întreb. Mi-am dat seama că suntem așa cam ca un păhărel de 50 de mililitri pe care l-am arunca acum în mine. Cam atâta valoare este aportul nostru. Dar noi, alături de alții și de alții, alcătuim mine-ul. Și dacă luăm păhărelul de apă din mine înapoi, s-ar putea să se vadă undeva cândva. Vă mulțumesc tuturor! Colectă facem în seara aceasta cum l-am miruit, facem și mâine la liturghie pentru sprijinul Părintelui. Am colectat de la 15 noiembrie până la 15 decembrie. Cei care aveți nevoie de chitanță pentru a beneficia de ajutor la impozit, vă rog să faceți donația ca să primiți chitanță la Pangar sau la domnul Jalobă sau la mine. Cei care nu, puneți direct în coș. Am reușit să trimitem în această săptămână, în seara de 5, când vine Moș Nicolae, am făcut ordinul de plată, ca în 6 să fie executat, 5.000 de euro am trimis Părintelui și câți ori mai fi, nădăjduim să fie măcar încă atâția, să-i trimitem și restul săptămâna viitoare. Câți ori fi, toți până la ultimul cent, până la ultima centime, dacă au fost donați pentru Părintele, se duc acolo unde le este locul. Vă mulțumesc, Părinte, că ați acceptat invitația noastră, ne-ați făcut o mare cinste și o mare bucurie. Mă obligați la o replică, Părinte, că mi-a spus, ați vorbit cuvinte mari de mine, dar nu este adevărat, sunt mic. Am învățat în urmă cu vreo 10 ani de la un medic din Germania, un ginecolog, de unde vine și cum vine binecuvântarea. Misiunea sfântă a noastră este de aceea de a proteja și a salva vieți. Asta face de fapt. Suntem într-o biserică, pot să o spun deschis, fără să mă rușinez că cineva ar putea reinterpreta. În clipa în care am început să iau bani din cutia Milei pentru a da mamelor să nu mai facă avort, cutia Milei nu a mai secat la noi. Rețineți acest aspect. Și spunea acel medic din Germania, medic creștin din Germania, că nu a făcut și nu va face avorturi nici măcar la cazuri medicale, și asta pentru că a citit în Biblie că în timpul lui Moise, când moașele egiptene au primit poruncă de la faraon să omoare copiii evrei la naștere, acestea s-au gândit că dacă vor face așa ceva, vor fi blestemate de zeii lor. Și spune Scriptura că Dumnezeu a binecuvântat casele moașelor egiptene de alte credințe, nu erau evreice, pe ele și casele lor și neamul lor, pentru că au dat viață copiilor și nu i-au omorât. De fapt, lupta pentru viață, pentru copii, pentru maternitate, este cea care, de fapt, este patronată direct de Domnul Iisus Hristos, care se naște în peșteri de Fecioara Maria, încât cu El și cu Fecioara Maria nu ne putem pune. De fapt, de acolo vine toată minunea și tot harul și toată binecuvântarea. Să mâna, Părinte, și iertați-mă. Mulțumim! Mulțumim părinților, prieteni și oameni de nădejde aici de fiecare dată la taina Sfântului Maslu. N-au lipsit și nădăjduiesc nici să nu facă, că dacă lipsiți bani, că se vede imediat. Părintele Ștefan de la Koblenz și Părintele Rafael Petrache de la Hanau.